Am avut o zi intensă azi, așa că am avut primul minut fără rec. Am avut o zi intensă, am avut o zi extrem de obositoare. Okay. Ieri a fost ziua mea, am plinit 30 de ani. La mulți ani. Și mi-am petrecut-o chiar cu un om special. Mi-am petrecut-o cu muncitorul meu, renovând vestiarele de la sală. Bun! Pentru că în 2021 găsești mai repede un om să te opereze pe creier decât un muncitor sau un instalator. Ok. Așa că... Bine de știut în cazul care are nevoie. E mare nevoie de instalator, sincer. Astăzi vom vorbi cu Vlad despre eșec, succes, planuri pentru 2021, trenduri, și ne vom adresa unui public care, să zicem noi, îi tânăr, îi neexperimentat, okay, are aspirații mari, puțin bani și totuși își dorește să facă ceva cu viața ceva, lui. Da. Și cred că amândoi am fost la un moment în viața noastră în poziția aia. O, da. Fără bani, neimportanți, cu niște vise mai puțin sau mai mult realiste și... De la momentul acela până la momentul prezent, am progresat. Da. Acum unii vor numi progresul nostru succes, alții îl vor numi un progres normal, corect, dar important e nu de unde pleci, important e ca la finalul zilei, exact, să fii mai sus. Așa că amândoi ne putem lăuda cu așa zisă bună dezvoltare, da, în viața noastră. Cred că, vezi, asta e vorba de proces, de progres, cumva o chestie la care lucrez în momentul de față. Cred că mulți dintre noi avem tendința să ne comparăm cu ceilalți. Adică, indiferent de poziția în care te-ai afla, tot timpul e cineva care e mai presus decât tine. Și atunci cred că, la finalul zilei, singura competiție sănătoasă pe care merită să o ai e cea cu tine. Adică, tu cumva să fii împăcat că ai făcut cât de mult ai putut în ziua respectivă ca să faci un pas înainte. 1% mai mult. Exact, suficient. Eu le spun prietenilor mei care cumva cred că ne-a invadat bogăția, ne-a invadat succesul, okay, ne-au invadat milioanele, le spun că tot ce am adunat noi toată viața noastră, toți împreună, unii până se înșiretează sau până se apleacă după un pix, au adunat tot, da, sau mai mult. Da. Și atunci, sau chiar oamenii în orașul nostru, da, nu mergem la nivel... Prea departe, da, clar. Și atunci mi-am dat seama că cel mai sănătos este să te compari cu tine. Exact. În 2021 sănătatea mentală este o problemă și pentru sănătatea ta mentală, pentru longevitatea ta, pentru sănătatea motorului dumneavoastră, schimbați ulei la nu știu câți kilometri. Exact. Pentru sănătatea ta mentală și ca om, compară-te cu tine. Deci subiectul acesta e un subiect foarte important din punctul meu de vedere și am ajuns să-l conștientizez poate în ultima perioadă. Am abordat toată partea asta cu mintea, toată partea asta mentală. Nu cred că îi oferim atât de multă importanță pe cât ar trebui, pentru că creierul uman e fascinant. Este foarte mult, adică un singur gând, chiar citeam într-o carte recent, are miliarde de reacțiuni în corpul nostru. Adică nu știu dacă ne dăm seama câte procese se întâmplă în mintea noastră de la un simplu gând banal. Și atunci cumva mergem în direcția aia, ești ceea ce gândești. Într-adevăr, în ultimul an, mai ales în perioada de pandemie, m-am uitat la foarte multe podcasturi, am studiat, toți oamenii care au făcut performanță din domenii diferite. Conor McGregor, Tony Robbins, Richard Branson. Cumva i-am urmărit, am ascultat interviurile lor, Mayweather, să văd, băi, ce au oamenii ăștia diferit față de noi. Și toți vorbeau de puterea asta mentală, de competiția pe care o ai tu cu tine. David Goggins, foarte tare, omul pe mental și pe perseverență și ambiția și povestea lui de viață. Și spunea că el a reușit cumva să câștige bătălia cu propria sa minte și atunci viața sa a crescut exponențial. Până la urmă, cred că aici se află, pentru că, uite, o să-ți dau exemplu meu personal. Eu am început cumva dezvoltarea, am început să mă dezvolt pe foarte multe planuri, să învăț vânzări, marketing, să învăț dezvoltare pe business, management și așa mai departe, abilități care într-adevăr m-au ajutat foarte mult, dar n-am acordat atât de multă atenție cumva bazei, chestiilor elementare, poate, iubirea de sine.
care e un aspect foarte important. Indiferent de că poți să fii cel mai bun vânzător, cel mai bun manager, cel mai bun, nu știu, om de marketing, dacă tu la fiecare chestie emoțională cazi și ajungi, nu știu, poate într-o depresie, care din nou e un subiect care poate nu e atât de dezbătut sau nu știm că sub o formă sau alta cu toți am trecut prin așa ceva. Chiar dacă am numit-o sau nu depresie. Exact. Adică simptomele sunt aceleași indiferent de cum le numim. Și atunci, în momentul de față, am schimbat un pic procesul ăsta de învățare și am recentrat atenția asupra mea, asupra lucrurilor care se întâmplă în interiorul meu, pentru că, într-adevăr, doar acolo avem control 100%. Când faci un business, totul ține de momentul în care îl faci, de piață, de concurența pe care o ai în acel moment, de atât de loc cât și de timp. Sunt mulți factori și în multe situații norocul, putem chiar numi noroc, acea aliniere de factori care fac ca munca ta să fie mai mult apreciată într-un moment decât da. Mai puțin apreciată. Uite, sunt curios, cum definești tu norocul? Eu mă simt foarte norocos. Okay. Și eu numesc norocul rezultatul bun a muncii mele. Okay. Adică eu am muncit până am căzut jos și am avut rezultate, altul a muncit până a căzut jos și n-a avut. Altul a deschis o plăcintărie în București și acum are Lamborghini, altul a deschis o plăcintărie la Vâlcea și acum are datorii. Da, fair enough. Altul și-a făcut primul lui Shopify și a vândut un produs, altul și-a făcut primul lui Shopify și a vândut fidget spinner și măști în pandemie. Exact. Știi? Și atunci, norocul nu-i ceva ce se nu-i câștigul la loto. Ok. Norocul este o mai bună răsplată a aceleiași munci. Mm-hmm. Interesantă perspectivă, da. Tu cum vezi norocul? Sau care-i concluzia ta despre noroc? Foarte mult am stat să mă gândesc la subiectul ăsta, sincer, și au fost câteva dezbateri pe care le-am avut cu apropiații mei. Cumva o concluzie personală pe care, sub o formă sau alta, o validează mai multă lume. Din punctul meu de vedere, norocul e linia sau intersecția dintre perseverență și oportunitate. Adică vine oportunitatea, perseverez înspre ea și acolo linia de întâlnire între cele două cumva e fenomenul acesta denumit noroc. Nu, n-aș crede, adică cumva așa din senin, până la urmă și ca să câștigi la loto, ai trebuie nevoie să cumperi bilet. Lozul, da. Știi? Adică să ai lozul, care cine știe de câte ori ai cumpărat înainte. Adică și până acolo e o chestie de matematică. Dar eu, unul de exemplu, când ce am spune despre oportunități din acestea speculative, ok, deși consider că norocul e un factor important în evoluția mea, în rezultatele pe care le-am avut, atunci când cineva îmi spune despre oportunități din acestea speculative, nu sunt curios. Da, vezi tu, cumva, cunoscând procesul și trecând prin el, faci o diferență între oportunități, între overnight succesul ăsta, știi? Și cred că în interiorul nostru se formează cumva poate și o linie defensivă între oportunitățile astea care uneori poate prea speculante, da, și cele reale. Exact. Adică eu tot timpul mă gândesc așa, care e cel mai bun scenariu, care e cel mai prost scenariu. Uh-huh. Dacă scenariul cel mai prost e prea prost, nu mai sunt curios de cel mai bun scenariu, chiar dacă e prea bun. Ok, e interesant. Adică cel mai bun scenariu trebuie să fie bun, dar cel mai prost scenariu trebuie să fie suficient de prost încât dacă nu iese să nu fie o dramă. Ok. Dacă nu iese și o dramă, oricât de bun ar fi cel mai bun scenariu, o să zic pas. Aha, uite, cred că asta e o chestie bună de business. Știi, cumva, în momentul în care ai oportunitate business sau o idee de business, măi, ce se poate întâmpla? Care e cel mai rău scenariu? Pierd, nu știu, casa? Pentru că tolerez mai ușor cel mai bun scenariu, exact, decât cel mai prost scenariu. Da, clar. Cei care nu știți, Vlad este scriitor. El scrie despre succes. N-a scris despre succesul lui. Pentru cei care spun, păi, eu nu pot să scriu o carte pentru că eu nu știu mare lucru. E foarte interesant cum tu ai putut să scrii o carte fără să fii subiectul cărții. Cum scrii o carte dacă nu ești doctor în matematică, nu ești doctor în biologie, nu ești cercetător în fizică cuantică? Pare că ai rezolvat un puzzle la care majoritatea oamenilor se blochează. Nu pot eu să fac asta, n-am eu
capacitățile, nu sunt eu omul potrivit. Tu nu ai fost omul potrivit să scrii despre despre succesul tău sau despre un eșec care mai târziu a dus la un eșec, la un succes, și totuși tu ești faimos pentru treaba asta. Da, acum nu știu exact cât de faimos sunt, dar într-adevăr proiectul a prins mult, mult mai bine față de cum așteptam eu inițial și sunt extrem de recunoscător pentru asta și cu ocazia asta vreau să le mulțumesc tuturor celor care m-au susținut, care participă în continuare la dezvoltarea proiectului. Cartea se numește Eșecuri de succes al antreprenorilor români, volum pe care l-am lansat în 2018, la finele anului, mai exact în luna noiembrie. Povestea aici, într-adevăr, cum am ajuns să scriu o carte, sincer, nici eu nu știu cum, da, uite, cumva viața m-a adus în acest punct. Am trecut prin două eșecuri. În calitate de intraprenor am trecut prin două firme care n-au ajuns acolo unde ne-am dorit noi. Și m-am trezit după 3 ani și jumătate, în care chiar am muncit foarte mult, n-am avut câștiguri financiare, adică au fost niște ani grei, ani în care într-adevăr am învățat foarte multe și n-aș schimba absolut nimic, adică dacă ar fi acum să zici, bun, dăm timpul înapoi și banii ia că știi suma asta de a face altceva, n-aș alege, pentru că au contribuit foarte mult toate experiențele alea, formarea mea, mai ales perioadele dificile. Și după ce am închis firmele respective, am ajuns în momentul în care am zis, bun, ce fac? Pentru că au fost niște ani grei în care n-am avut susținere nici din partea poate părinților, deși, Doamne fer, nu-i blamez pentru asta, pentru că ei niciodată n-au făcut business, nici în momentul de față lor cumva e greu să înțeleagă, nu știu, poate nivelul sau rapiditatea cu care se mișcă lucrurile în viața mea, nu știu, și pe partea financiară sau proiectele la care lucrez sau mai departe. Sunt pur și simplu depășiți de situație. Exact. Și nu, pentru ei era greu să înțeleagă că eu lucram 7 din 7 și nu primeam bani în ziua de salariu. Adică, n-avea sens. Știi? Era cumva, încă eram, depindeam de ei pentru că stăteam la ei în apartament, aveam nevoie uneori, trebuia să mă mai ajute cu bani, să bag bani, n-aveam bani de benzină în mașină, aveam un Matiz atunci, de mașina părinților. Și uite, chiar în perioada asta, chiar rememoram toată perioada aceea în care n-aveam bani să bag benzină în mașină ca să merg la client și de multe ori luam bicicleta ca să merg la client în firma de IT, să pot să fac vânzarea efectivă. Și era o perioadă fascinantă, cum stau să privez retrospectiv la acea perioadă. Și cumva, ca să revin la idee că de aici am pornit... Pentru ei era greu să înțeleagă toată treaba asta și nu aveam nici susținerea lor, nici susținerea din partea prietenilor mei, pentru că, na, cumva, sub o formă sau alta, ei poate lucrau deja în afară sau poate câștigau deja, lucrau în companie, câștigau bani buni, iar eu nu puteam să țin pasul cu ei financiar, nu puteam să particip la, nu știu, ieșirile cu ei sau nu puteam să merg în excursii și așa mai departe și se adună niște frustrări. Și după ce ai trecut printr-o perioadă de 3 ani și jumătate în care ai trecut prin toate experiențele astea și îți dai seama că tragi linie și în afară de ce știi tu că ai învățat în interiorul tău, în exterior nu-i nimic, pot spune că, ok, pe lângă niște evenimente pe plan personal, decese în familie, probleme foarte grave de sănătate, nu știu, am ajuns în spital foarte, într-o stare foarte critică. Deci eram în cel mai jos moment, știi? Adică cea mai adâncă groapă. Nu știu ce era să se mai întâmple. Bani nu mai aveam, știi? Adică era momentul în care mi-am dat seama că... Astea au fost cuvintele în mintea mea. Zic, Vlad, ai două variante. Ori cedezi și zici, bun, gata, te angajezi și that's it, you give in, știi? Nu mai accepti că atâta s-a putut. Sau te reinventezi și de aici mergi doar în sus. Și atunci a fost momentul, ca să dau un pic pe fast forward ideea, a fost momentul în care cumva am început să eu intrasem în comunitate, în niște comunități online, formasem niște legături cu antreprenori din toată țara și
m-au ajutat să-mi dau seama că nu doar eu am trecut prin așa ceva, cumva ăsta e procesul prin care mulți antreprenori care astăzi au business de milioane, zeci de milioane de euro au trecut prin așa ceva. Singura chestie e că societatea nu prea promovează dificultățile, eșecul și cumva părțile mai negre din viața unui antreprenor sau din spatele succesului. Și atunci a fost momentul în care am zis, ok, fac eu ceva în privința asta, știi? Doar că n-aveam bani să fac cartea, n-aveam experiență, nu știam cum se face o carte, adică eram total paralel, nu mai lansasem eu cu câțiva ani în urmă împreună cu niște prieteni un ghid similar, dar la un alt nivel, adică cu totul diferit. Și cumva, ca și cum se nasc rechinii, știi, în rotând. Cam așa a fost. Am făcut un proiect de crowdfunding, am început să arunc ideea în piață și feedback-ul a fost foarte pozitiv. Am muncit aproape un an de zile la carte și după ce am lansat cartea, distracția a fost continuă și este și sunt extrem de recunoscător și vreau să menționez asta din nou. Proiectul crește în continuare și e fascinant direcția și cumva oportunitățile care apar cu propriu acum lucrez la volumul 2 din carte. Deci, practic, s-a transformat într-un bulgăre. Da, foarte, într-un bulgăre extrem de frumos și care crește constant și e mișto că se dezvoltă bilateral, știi? Adică se ramifică în foarte multe direcții și cumva, uite, vorbim de noroc care îți apar anumite oportunități pe care le accept sau nu. Când tu depui efortul potrivit, exact, ai și șansa să te întâlnești cu norocul. Exact. Dacă tu mergi destul de mult pe drumul ăsta al efortului, exact, și a perseverenței, la un moment dat o să te întâlnești, nu numai urci, știi, când la un moment dat ai și o zonă în care cobori și prinzi viteză. Asta e procesul. Asta e procesul prin care trecem cu toți. Uite, chiar acum lucrez la volumul 2 din carte și vorbesc cu antreprenori care conduc business-uri. Uite, am să-l dau un exemplu pe domnul Pătrășcanu de la Fan Curier. Are o poveste de viață impresionantă și a dezvoltat un business. Fan Curier e brand. Da, național, adică vorbim de cea mai mare firmă de curierat din România. Și mi-a povestit de procesul prin care a trecut și am atât de mult respect pentru oamenii ca el, pentru că au trecut prin niște dificultăți, au reușit să le depășească înainte ca să avem acces la toată informația, pentru că cumva în momentul de față mai ai acces, mai vezi, mai cunoști, mai ai informații, mai vorbești cu unul cu altul, ai Facebook, ai Clubhouse, știi? Dar ei au trecut prin atunci, după 98, au trecut prin niște dificultăți. Ok, și oportunitățile în unele domenii au fost pe măsură, dar și provocările la fel. Și au reușit totodată să le depășească. În povestea de un an, cel mai crâncen an din viața lui, în care s-au întâmplat o grămadă de evenimente negative și cumva cum l-au afectat în plan fizic, în plan mental, cu sănătatea și așa mai departe. Și uite, dăm fast forward până în 2021 și vedem nivelul la care a ajuns compania sa. Adică e fascinant prin câte a trecut și e fascinant unde este acum. E foarte important să înțelegem că pe acele străzi pe care umblăm noi, la același registru comerțului, exact, unde ne enervăm noi, unde dăm cu piciorul în ușă, unde mergem cu groază, la aceleași controle și aceiași oameni aroganți care vin de la ANAF și intră în compania ta cu niște aere și cu pieptul umflat de parcă, da, intră la ei în casă. Exact. Cu aceiași oameni se lovesc, de toată aceleași lume, probleme, da, se lovesc și cei care reușesc. Mm-hmm. Și marea diferență cred că o face exact capacitatea lor de a tolera toată situația, mm-hmm, și de a merge mai departe. Spune-mi, mai dăm câteva exemple din noua, dăm niște inside-uri de la eșecuri de succes 2. Da, sunt mulți și sunt extrem de recunoscător și pentru acest aspect. Într-adevăr, mi-e mult mai ușor acum să ajung la anumiți antreprenori și să accepte să facă parte din acest proiect. Vorbeam cu doamna Doina Cepalis, care din nou are o poveste impresionantă și a reușit să dezvolte un business cu peste 1000 de angajați în domeniul industrial. Și dânsa a avut o perioadă crâncenă, adică povestea inclusiv la un moment dat când a fost nevoie să împrumute de pe Piața Neagră o sumă de bani ca să reușească să plătească salariile angajaților.
Și atunci cumva întrebarea mea, pentru, atât pentru mine, cât și pentru, nu știu, alți antreprenori sau alți oameni care se află în impas, este următoarea. Câți dintre noi suntem dispuși să facem astfel de sacrificii? Pentru mine, și sunt extrem de recunoscător pentru acest fapt, să am ocazia să discut cu acești oameni și să înțeleg, să văd o fărâmă din viața lor, este un lucru fascinant, pentru că mă ajută să înțeleg că, indiferent de greutățile pe care eu le întâmpin în viață, sub o formă sau alta, poate de 100 de ori mai dificile decât mine, au trecut și ei. Și atunci singura variantă care îmi rămâne este să le depășesc, să găsesc soluții și să conștientizez că, păi, ăsta e procesul. Cât de, nu știu, cu toți avem probleme, sub o formă sau alta, că trecem prin despărțiri, că, nu știu, Doamne feri, de ce sunt în familie sau așa mai departe. Uite, vorbeam cu Andrei de la GPEC și mi-a povestit că într-o perioadă de timp a rămas fără ambii părinți. Foarte tânăr, undeva pe la 20 și ceva de ani, doar cu fratele său, începuse deja business-ul, trebuia să mereu independența amândoi, au fost, nu știu, vreo 5 sau 6 ani în care GPEC n-a reușit să fie profitabil și cu toate acestea a continuat. Și stau să mă întreb, ce tărie mentală trebuie să aibă un tânăr de 20 și ceva de ani să rămână fără părinți și în continuare să aibă un business care nu este profitabil și să meargă mai departe. Unde e momentul în care hotărăști că pui stop? Unde e momentul în care zici e destul? Sincer, în realitate niciodată nu e destul. Foarte bună întrebare, da. E momentul ăla în care, nu știu, eu aveam un prieten din cercul nostru de prieteni, nu mai vorbim atât de mult, și el avea un business care mergea doar în groapă. Uh-huh. Doar în groapă. Și nu știam, îmi era greu să-i spun să renunțe la afacerea lui, că nu-i dreptul tău să spui unui om, frate, pune lacătul pe ușă, dar îl vedeam pe om distrus, îl vedeam pe om, mă uitam în ochii lui, privirea unui psihopat, privirea unei căprioare în fața farurilor mașinii, înainte să dea mașina peste ea, deci aia era privirea lui în fiecare moment. Și acum aud că un alt business de-a lui e foarte de succes și lumea spune, uite, pe... am cumpărat de acolo produsul cu tare de la prietenul la tău și cel mai bun produs. Mișto. Și e o ușurare. Pentru că eu îl știu pe omul ăla, nu că a făcut lucrurile bine, nu că a făcut lucrurile rău, pur și simplu era biciuit non-stop. Pentru că și când nu faci lucrurile, cine face lucrurile perfect bine? Nimeni nu le face, nici nu știm ce înseamnă nu perfect bine. Așa ceva, clar. Dar omul ce a făcut, ca un catolic din ăla dedicat, extremist, își lua zilnic biciurile și eram sau nu de acord cu modelul lui de business, eram sau nu de acord cu evoluția. E foarte ușor să spui din exterior, e foarte ușor să pui degetul. Și de aia mi-am dat seama când trebuie să zică cineva e bun sau rău, când trebuie să zică cineva e prost, când trebuie să zică cineva nu e... Cred că cel mai mult pot să mă adresez mie, adică e singura persoană pe care pot să o critic sunt eu. Da. Ceilalți, e foarte greu să zici ce e bine și ce e rău. E foarte greu, pentru că nu ești în pantofii lui. Exact. Și cumva cred că despre asta e vorba și, uite, e un alt aspect și mă bucur cumva că vezi și tu lucrurile în direcția aceasta. E într-adevăr, adică cum ai spus și tu, cum poți să-i spui unui om să oprească business-ul când poate e la un pas? Adică sunt exemple, nu știu, în ziua de astăzi, în faimosul Elon Musk. Știi? Faimosul de câte ori? Dacă vinea poate cineva să-i spună, a vrut să vândă compania la Apple, noi am aflat acum târziu. Tim Cook nu a mers la întâlnire, adică el a fost la pasul la care a vrut să cedeze. Omul căruia trebuia să-i dea produsul n-a venit să ia produsul. Îți dai seama? Tu-ți dai seama. Și am citit în cartea sa, inclusiv a avut un moment în care trebuia să mai avea o sumă de bani, trebuia să împartă banii între cele două companii și una dintre ele trebuia să moară. Și a zis, nu pot să renunț la niciuna, a ales să împartă banii în mod egal în cele două companii, chiar dacă nu erau suficienți.
Și cumva, sub o formă sau alta, a reușit să le salvez pe amândouă. Amândouă, e incredibil. Îți dai seama? Adică să fim postura, chiar așa cred că și descrie în carte, dacă ca și când trebuie să salvezi doi copii. Asta, exact. Adică, ce copil să-l duci? Nu, cum? Care să-i salvezi viața? Cum poți să alegi între așa ceva? Incredibil. Vorbim aici despre niște oameni care trec prin niște momente extrem de grele, vorbim aici despre niște oameni care, unii dintre ei, unii dintre poate cei pe care noi cunoaștem, poate cei mai puțin faimoși, poate cei despre care nici nu vom auzi niciodată, au parcurs tot drumul și s-au oprit la eșec. S-au oprit că s-au terminat resursele, s-au oprit că s-a terminat energia, s-au oprit că s-au terminat psihic, sau l-au îngropat. Și asta e o realitate. Atunci când pornești la un drum din ăsta, sunt mari șanse să se sfârșească prost. Corect. Trebuie să pleci cu planul ăsta. Se va sfârși, cel mai probabil, dacă vrei să fii antreprenor, cel mai probabil se va sfârși prost. Sub o formă sau alta, într-adevăr. Cel mai probabil. Da. Dar sunt șanse mici. Că dacă pui destul energie în treaba asta, să explodeze la un moment dat. Dacă pui destulă reacție în bomba asta și destulă element exploziv, la un moment dat ceva se poate întâmpla, o scânteie va ieși și va face boom. Spune-mi cum vezi noua generație, pentru că eu mereu am sentimentul ăsta și poate puțină lume împărtășește cu mine ideea asta. Eu cred că noi suntem crescuți de părinți care au trecut prin greutăți și ne-a educat pe noi că viața va fi grea. Și acum, nu știu, după 2010 încoace, după 2015 încoace, pare că se naște o generație. Să zicem după 2015. Deja la 15 ani poți să vezi un pic înclinația unui om. Da. Și după 2015 se naște, pare că o generație mult mai focusată pe formă. Ok. Adică brandurile sunt branduri, la virgulă. Cafelele sunt cafele, cum ai zis tu, n-aveai bani să ieși cu prietenii tăi. Eu văd liceenii cum ies la cafele și eu ziceam că mi-era foame în liceu, ziceam, puneți-mi mai mult ketchup în cartofii prăjiți. Și beam ketchup-ul la final după cartofii prăjiți că mi-era foame. Și treceam... Eu vin dintr-o familie în care părinții mei sunt două icoane ale oamenilor care au lucrat maxim. Părinții mei sunt în viață, dar ei au lucrat până au murit. Okay. În imaginea mea, ăștia sunt părinții mei. Au lucrat până s-a terminat tot lucrul, știi? Chuck Norris câte flotări face? Pe toate. Da. Cât au lucrat părinții mei? Tatăl meu e un exemplu de om care m-a abandonat pe mine și pe mama și a mers la moarte. Adică a mers într-o zonă de război și a lucrat într-o zonă de război în care constant vedeam la televizor, la Tel Aviv, un autocar cu români care lucrau acolo, a explodat și trebuia să stăm o lună, două, trei, până primeam un telefon de la taică meu să aflăm dacă el a fost în autocarul ăla. Trei români au murit, 10 români au murit, 12 români au murit. Și a trecut prin niște momente foarte, foarte, foarte grele. Și atunci, cumva eu am fost educat că shit will happen definitely. Da. Adică o să îți fie grav, o să îți fie greu, o să fii bătut cu pietre, o să fii căzut la pământ, o să fii tot rănit. Sunt șanse să-ți iasă sau să nu-ți iasă. Eu zic că părinții mei sunt mega șmecheri, sunt mega milionari, deși nu-s nici pe de aproape de așa ceva, dar faptul că ei au o casa lor, faptul că ei când aprind becul se pornește lumina, faptul că atunci când intră în casă nu bate vântul, tare. E o mare evoluție pentru ei. De la niște oameni care au fost homeless, de la niște oameni care părinții mei s-au despărțit, că nu mai puteau trăi unul cu altul din cauza problemelor financiare, să fie astăzi o familie normală și ok, în casa lor, cu viața lor, mi-au cumpărat mie o casă. Eu au fost norocoși să tata lucra la o companie și când compania la care el a lucrat s-a vândut, el primea în fiecare niște acțiuni, ca și al 13-lea salariu. Okay. Și cu banii ăia au putut să-mi cumpere un apartament. Au fost și norocoși. Ca și consecința muncii, dar nu ca și consecința statului. Da, da, da. Și vreau să zic că am fost educat că viața va fi grea. Părinții mei, când mergeau la școală și se interesau despre cum mă descurc la școală, dacă mă descurcam doar bine, îmi încasam câteva acasă. Acum, dacă copilul e o mega problemă la școală, părinții merg și se ceartă cu profesorii. Și pare că se naște o generație care pare că nu va tolera aceeași suferință despre care tu scrii în cartea ta.
Da, într-adevăr un subiect sensibil din punctul meu de vedere. Chiar dacă n-am studii care să dovedească sau nu, dar e cumva o chestie. Viziunea ta asupra situației. Eu ce cred e că fiecare generație se naște cu propriile provocări. Adică noi în momentul în care ne-am născut am avut anumite provocări, n-am avut acces la anumite chestii, am avut acces la alte chestii. Adică cumva eu nu diger toate chestiile astea, că pe vremea noastră copiii se jucau în fața blocului, nu știu ce. Nu. Știi? Adică acum e altceva. Hai să comparăm o singură chestie. Cât entertainment consumam noi versus cât educație, cât entertainment consum acum tineretul versus cât educație? Da, bună comparație. Cumva, din punctul meu de vedere la acest aspect, noi eram mult mai limitați la toate punctele de vedere, dar nici nu aveam acces la atâta informație. Acum, într-adevăr, e o bombă de informații peste tot. Ca proporție, cred că cumva, din punctul meu de vedere, cine vrea să facă acum are pase, șanse egale. Da? Și noi am avut șansa. Știi? Noastră. Adică, exact. Pentru că, de ce? Unde există mai multe oportunități, e și competiția mai mare. Uite, de exemplu, încă o chestie. Eu, foști colegi de liceu sau prieteni sau așa mai departe, mă duc în Cluj că acolo am șanse mai multe. Mă duc în București că acolo am șanse mai multe. Da, într-adevăr, sunt mai multe șanse, dar și concurența e pe măsură. Și atunci, din punctul meu de vedere, dacă tu nu te descurci într-o zonă în care concurența e mai mică, concurența va fi mai mare, știi, proporția. Degeaba încerci să dai în balta cu cel mai mult pește, exact. Vor fi mai mulți pescari acolo. Știi? Și atunci eu așa văd lucrurile, s-ar putea să mă înșel, șansele tot cam pe acolo sunt. Într-adevăr că există alte oportunități sau mai diverse sau așa mai departe, că nu poți să studiezi la o facultate decât într-o anumită zonă sau... Dar pe multe, foarte multe zone, indiferent de unde ai fi, poți să faci performanță. Și cred că pot să iau cazul meu în care am ajuns să cunosc și să mă conectez cu antreprenorii la care cândva doar visam să ajung și să, nu știu, să pot să stau să discut cu ei. Am ajuns într-o relație atât de apropiată încât ne sunăm. Chiar, nu știu, unul dintre ei mă sună să-mi ceară sfaturi sau să-i ajut cu o conexiune sau niște chestii, ceea ce pentru mine e fascinant, pentru că acum 5-6 ani doar visam la ei și admiram cât de mișto sunt. Și atunci am reușit asta din Oradea. N-a fost nevoie pentru mine să fiu în București. Să fiu în București. Și în momentul de față, bineînțeles, cu marja de eroare față de mulți din București, mulți tineri de vârsta mea, sunt mai bine conectat. Ești un pas mai în față. Sunt mai bine conectat cu unii antreprenori față de cum sunt ei acolo, pentru că n-au profitat de anumite oportunități. Eu din Oradea. Uite, îmi spunea cineva din Germania, am cunoscut în Germania un tip care fusese campion la paintball, ok, mișto. Pare un sport super ciudat, nu știu, tragi cu pușca și nu trage în același loc, nu înțeleg care, cum îl împuși pe ăla, că nu trage mereu în același loc. A fost campion la paintball, a avut niște idei despre cum ar trebui să fie armele și în momentul de față a cumpărat o bancă, sediul, pentru că sediul avea niște seifuri din acestea high grade, ceva gigantice, și proiectează componente și armament pentru NATO. Ok? Foarte tare, da, foarte. Și l-am întrebat, ce oportunități la voi în Germania, zic, aici dacă mânășteam eu, ce bani făceam, ce om eram. Pentru că el mă apreciază mult pe mine, îi se pare că dacă îmi cere un sfat și îi dau un sfat, îs mari șanse să nu-i spun o prostie. Adică dacă nu știu, nu zic. Și îmi zice Vlad, zice, noi din Germania mergem în România să facem milioane de euro. Ok? Deci noi mergem pentru banii mulți în România, iar românii vin pentru banii puțini în Germania. Femeia de servici din România visează să fie femeie de servici în Germania, pentru că salariul minim din Germania este mai bun decât salariul minim din România. Iar milioanele în Germania
se fac mai greu în Germania decât se fac în România. Așa că dacă vrei să fii milionar, în România e cea mai bună piață. Dacă vrei să ai un job de curier, de să servești la un restaurant, de bucătar, de femeie de servici, e mai bine în Germania, pentru că joburile low îs mai bine plătite, dar zice, ai fi surprins. Eu când am început să am așa mașinile 100 de mii, după aia 300 de mii, după aia 600 de mii. Okay. Vecinii mei din Germania nu mai îmi dădeau bună ziua. A trebuit să-mi cumpăr o parcare undeva, să-mi parchez mașinile, pentru că nu mai încăpeau acasă și vecinii mei uneori se trezeau să sune la poliție că nu poate să treacă pe stradă. Și îmi zicea, aceeași invidie pe care o ai în România când depășești un nivel, e de 10 ori mai mare în Germania. Acolo oamenii sunt confortabil cu 3.000 și, între 3.000 și 5.000? Cei peste deja. Da, cei peste deja. Oh, zice, crede-mă, milioanele se fac în România, miile se fac ușor în Germania. Okay. Milioanele nu se fac ușor în Germania. Interesant. Și asta mi-a plăcut mult, adică practic el mi-a pus țara mea din care toți fug, știi, țara emigranților, țara copiilor fără părinți. Și dacă stai să te gândești, majoritatea într-adevăr care pleacă din țară, pleacă să facă munca de jos mai bine plătită în alte țări. Da, din păcate. Și atunci... Nu știu dacă din păcate. E bine că există și oportunitatea aia, adică, uite, tata a lucrat în altă țară și sunt localități celebre, Certeze și așa mai departe, localități celebre în care lumea a plecat cu totul și s-a întors doar cu banii. E bine și până în România că au adus bani, că nu prea produce chestii și atunci ne-am exportat forța de muncă, dacă n-am exportat piese sau produse și așa mai departe. Însă mesajul pe care l-am, concluzia pe care am tras-o eu, e că dacă te-ai născut în România, ești norocos că te-ai născut în România. Cred că nici nu ne dăm seama, pentru că cumva tindem să luăm lucrurile noastre de-a gata, adică faptul că ne-am născut într-o țară în care nu sunt războaie, în care nu avem, avalanșe, cu tremure și așa mai departe, nu știu ce, calamități. Cumva credem că aceste lucruri ni se cuvin. Sau faptul că foarte mulți dintre noi ne naștem în familii normale, avem ok, avem acces la educație și așa mai departe. Avem impresia că mergem la facultate și nu avem 30 de ani datorii după. Știi? Adică lucrurile astea nu ne se cuvin, viața nu ne datorează nimic. Faptul că noi am, e o chestie de, nu știu, de probabilitate, ne-am născut în asta, ok, așa s-au aliniat astrele. Dar nu ni se cuvin lucrurile astea. Și atunci cred că ar trebui să, dacă ne concentrăm cumva și mental să fim recunoscători pentru toate oportunitățile astea, nu te mai concentrezi pe, că în țara asta nu se poate sau nu. Mi se pare un bullshit atât de mare, pentru că într-adevăr România e o țară atât de frumoasă și ok, chiar dacă nu sunt momentan la pensie, nu m-am pensionat, n-am, să zic, milioane de euro și așa mai departe, pot spune, ok, cât s-a putut, am făcut niște chestii aici, sub aceleași condiții ca toată lumea și mai mult decât atât am avut deschidere aproape peste tot pe unde m-am dus și mi se pare fascinant ca, nu știu, să primești susținerea din partea unor străini care nu-ți datorează nimic. Adică pe mine Cristianu Nețiu m-a ajutat atât de mult în dezvoltarea primului volum, doar a făcut suficient că și-a asociat imaginea cu mine. Adică vine un puș de pe nicăieri cu o idee și îți asociezi imaginea, îl pui în contact cu niște oameni, îi scrii o prefață în carte. Adică a făcut foarte multe lucruri pentru mine fără să aibă niciun câștig. Mi-a dat atât de mult capital de încredere și imagine cu care am reușit să dezvolt volumul și mi-a fost mult mai ușor. Și e fascinant câtă susținere poți avea de la niște oameni care nu-ți datorează absolut nimic. Aici din nou vreau să punctez. A fost de curând la mine un prieten și mi-a spus, Vlad, eu reprezint niște oameni foarte bogați din Europa. Oamenii ăștia nu pot ieși în față. Eu îi reprezint să investesc în afaceri în România. Spune-mi afaceri în care să investesc. Și marea problemă este că nu, pe cât de doritori par foarte mulți oameni sau pe cât de mult se plâng
că se lovesc de problema capitalului, eu nu primesc niște mesaje care să mă facă să zic da, frate, uite numărul meu, sună-mă, uite adresa mea, vino, pentru că dacă eu, care sunt antreprenor, văd o oportunitate bună, eu sunt gata să pun banii la bătaie. Da. Adică foarte mulți oameni vorbesc de pe bancă. Hai pe teren, dă de două ori cu piciorul minge, arată-mi că tu dai cu piciorul minge mai bine ca și majoritatea și te luăm în echipă, nu-i nicio problemă. Banii, există mereu senzația asta că... Nu există bani. Da, că nu există bani. Eu aș zice că e ultima problemă. Și uite cum a fost în cazul tău. Niște contacte sunt atât de importante încât nici nu mai vorbim despre bani. De la un nivel în sus, da, networking-ul e rege. Exact, da. Și l-am avut aici pe Andrei Ursachi și el îmi zicea, să stai cu noi la masă, trebuie să citești niște cărți, trebuie să vorbești niște lucruri, trebuie să înțelegi niște fapte, trebuie să fii trăit niște nopți grele, niște săptămâni grele, trebuie să ai niște cicatrici ca să stai cu noi la masă. Și atunci, cu câtă seriozitate abordează tinerii antreprenoriatul? Cred că cartea ta îi va face pe cei, îi va selecta pe cei care vorbesc mult despre antreprenoriat, despre vise, despre billionaires, despre supercars. Da. Îi va selecta pe cei care vorbesc de cei care fac. Și dintre cei care fac, timpul și șansa îi va selecta pe cei care reușesc. Dar e foarte important, prima dată, să selectăm pe cei care fac față de cei care doar vorbesc. Pentru că pare că toți ne spun că nu se poate. Show me your hard work. Da. Știi cumva aici, privitor la ceea ce ai spus tu, că sunt foarte puțini oameni care, nu știu, vin să piciuiască idei de business și așa mai departe. Din păcate, și asta e din nou o părere care n-are neapărat studii în spate, strict părerea mea pe care cumva am acumulat-o în ultimii ani, cred că noi sub o formă sau alta suntem într-o bulă de informație și foarte, adică cumva cred că oamenii care, foarte mulți oameni care sunt profesioniști, care poate au un business și ar avea potențial de creștere, oamenii respectiv nu știu că pot să aibă acces la investiții de genul și poate își pun unii încă prea multă speranța în stat, să le dea statul sau pe fondurile de la stat și așa mai departe. Și cred că pentru unii faptul că pot primi investiții dintr-un fond privat e o chestie atât de îndepărtată încât ei nu se consideră demn, știi, să acceseze banii respectivi. Dar eu îți spun o problemă. Hai să vorbim de fondurile europene, care există și care se dau. Hai să vorbim de fondul. Ce să facă unii cu banii dacă ei n-au un plan solid? Da. Dacă... Pentru că, uite, eu aveam un prieten și el lucrează într-un domeniu și e foarte apreciat în domeniul în care lucrează. A lucrat pentru companii de top, cum e Tesla, Jaguar și așa mai departe. Și aveam noi un business pe care l-aveam pregătit la virgulă. Aveam ofertă de la furnizor. Trebuia să începem o fabrică. Eu mi-am dat seama că pentru sănătatea mea mentală, fizică, integritatea familiei mele, pentru a funcționa în continuare ca om și pentru a nu exploda, e mai bine ca eu să dau pas în momentul de față. Am nevoie un pic să mă calmez, să pun un pic oala pe foc, știi, să se mai calmeze focul. Pentru că focul e mare. Da. Adică mie îmi place să lucrez. Problema e că îmi trebuie câteva zile care să aibă 100 de ore. Okay, și atunci mai putem să... Atunci ies diferențele. Și el zicea, păi dacă tu nu te bagi, dacă s-ar face ceva cu fonduri... Zic, man, noi avem un plan cap-coadă de la comisionarul Vamal, care trebuie să recepționeze marfa în port, de la utilajele, de la... Tot, da. Tot. Păi tu stai să-ți dea statul bani când tu ai o idee? Păi eu nu pot să dorm noaptea când am o idee. Nu când am planul de business, când am o idee... Mă scutur noaptea de parcă îs din filmele alea cu exorcizări. Deci exorcizarea 12, eu sunt ăla. Mă ridic noaptea în pat și mă zvârcolesc că eu am ideea și focul mă macină, trebuie să-l pun în aplicare. Cum să zic, dau bluza jos acum după mine, dau, vând, iau după masă și dau și încep și fac. În momentul în care eu chiar cred în ceva. Cu atât mai mult să găsesc oameni care ei-s gata să pună
osul la treabă. Dar nu osul la treabă, am o idee. În timp ce mănâncă semințe. Pe bancă, în parc. Dacă am face noi să tragem niște fire pe aici și niște sateliți, niște rachete, am văzut că la în America lansează rachete, hai să facem niște elicoptere, niște... Nu, nu, nu. Dacă cineva vine cu un plan clar, banii sunt ultima problemă. Că nu i-am eu pe toți, nicio problemă. Eu stau la masă cu oamenii care au bani. Oamenii cu care stau la masă, stau la masă cu alți oameni cu care eu n-apuc să stau la masă, că la alt nivel. Au ea și mai mulți bani. Ești gata să pui osul la treabă? Deși cu fondurile astea europene, ultima problemă sunt fondurile. Problema ideile. Angajamentul. Fondurile astea europene se dau. Nu se dau degeaba. Adică nu-ți dau aia fonduri europene să-ți iei o mașină. Exact, visul românului. Dar dacă iau fondurile astea, să supărea dacă eu bag acolo sau să iau un apartament, că pun servicii și îl pun, sediu. Exact. Eu am o idee, să dau apartamente în chirie cu 150 de euro. Îmi dau ăștia bani la 10 apartamente. Îmi dau 1 milion de euro, să le dau cu 150 de euro în chirie. E business. Știi? Adică trebuie să facem diferența între business-ul ăsta. Ai un business cu mulți bani și zero creativitate, adică ești omul care ai banii și n-ai mintea, nu e o problemă, e ok. Și ăsta este un scenariu real, adică nu toată lumea la fel de inteligent, la fel de creativ, la fel de conectat, e omul care are parnos și IQ mai average. Exact. E omul care n-are parnos, dar atunci a investit în creativitate, a investit în informare și s-a dezvoltat IQ până la nivelul 22, până la etajul 22, skyscraper. Și atunci, ăsta, poate ăsta cu parnosul, mai aruncă puțin în ăsta cu IQ și ei împreună fac o fac echipă. Fac o treabă bună, da. Fac o echipă de vis. Da, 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 da. Și asta e un pic, asta e un pic situația. Nu e o problemă de bani, nu e o problemă de țară, e o problemă de om. Exact. Omule, tu care ne asculți, ești tu omul sau ești tu omul problemă? Ești tu omul soluție? Ești tu omul problemă, creativitate? Da. Am ascultat ultimul podcast al lui Elon Musk cu Joe Rogan. Mișto. Pe Spotify. Frate, m-a impresionat în ultima vreme Elon Musk mai mult decât de obicei. Da. S-a întâlnit cu un inginer care desface mașini. Și inginerul a zicea, uite, mașina ta era foarte proastă din punctul ăsta de vedere, proastă din punctul ăsta de vedere. Și Elon Musk îi zicea, da, uite, noi suntem singura companie care facem scaunele noastre, toate scaunele de la toate firmele de mașini arată diferit de ele, la bază sunt același scaun. Noi am pus aia, omul știa despre scaunul de la mașină tot. Mișto. La Joe Rogan îi zicea, Joe Rogan, hai să facem rachetele solare, electric. Nu! Omul știa despre rachete tot. Bine, e o omul știa fenomen. Despre tot ce face tot. Fenomenul, adică... Știi? Adică e foarte ușor să fii... Să bagi mâinile în buzunar și să zici, bă, ce mi-ar plăcea să câștig 5.000 de euro pe lună. Că asta e o sumă, are românul suma 5.000 de euro pe lună. Aș fi mulțumit și cu 3.000. Vezi multe studii pe suma asta, că 5.000 de euro cumva între e... Între 3 și 7.000 de în funcție de țară. Da, știi? Da, da. Depinde unde pe planete. Și eu zic că în România cu 3.000 de euro pe lună duci o viață ok. Vezi cumva ok-ul ăsta e foarte relativ. Adică ce înseamnă ok? Poți să fii fericit cu 3.000 de euro pe lună. Poți să-ți asiguri poți să un trai... cu 2.000 de lei pe lună. Nu, poți să-ți asiguri un trai care nu este, să zic, mizer. Că așa zice studiul. Îți plătești toate facturile, ieși odată pe săptămână la restaurant, mergi de 2 ori pe an în concediu și îți schimbi mașina la 5 ani, 6 ani. Cu 3.000 de euro pe lună. Da. Poți, da. O rată la mașină 600 de euro. Da, și ai o mașină bună. O mașină bună la 600-800. Da, ți-e ceva top. Deci despre asta vorbim. Întrebarea este, ce vrei să faci? Pentru că, uite, vărul meu s-a hotărât că vrea să dea la facultatea de să fie polițist de frontieră. Ok. Și am zis, uite, trebuie să te pregătești pentru probele fizice. Dar prima dată i-am spus altceva. Tu ești verișorul meu, tu ai 18 ani. Noi suntem aproape de o minte și de o vârstă. Tu ai 18, eu am 30, dar suntem în același acolo, film. Acolo, da. Tu ce viață vrei să ai? Tu vrei să ai casă ca a mea? Vrei să ai mașină ca a mea? Vrei să ai lucrurile pe care eu le am? Pentru că de aici trebuie să plecăm. Corect. Ce-ți dorești de la viață? Ca să știi cam ce trebuie să faci. Ca ce să... pași. Exact. Pașii prin care trebuie să te calci. Și el a fost sincer și mi-a zis, bă, mie nu-mi trebuie mașină de 1000 de cai. Mie nu-mi trebuie... casă de 300 de metri pătrați. Mie nu-mi trebuie
nu știu ce bombe și avioane și... Și atunci zice, nici nu mai merg la poliția de frontieră, mă fac profesor de istorie sau de limba română. Și ok, omul a înțeles clar ce își dorește de la viață și și-a trasat drumul. Corect, da. Bine, se poate răzgândi în câțiva ani, dar e foarte bine pentru că, vezi, adică fiecare... Nu trăiește cu frustrarea. Da, știi, nu cu toții trebuie să, nu știu, ducem, pentru că, ok, și lucrurile pe care le ai tu vin cu un revers al medaliei, știi, cu, uite, anumite despre ce vorbeam adineaori și... Nu toată lumea vrea sau poate sau aspiră să treacă și să... N-au, poate, mulți, poate nici n-au stomacul necesar pentru așa ceva. N-ar fi sănătos pentru ei să treacă. E super ok. Dar pe de altă parte, cum ai spus și tu, cumva e o chestie asumată. Eu am am prieteni cunoscuți care îs poate de multe ori de N ori mai fericiți decât mulți dintre noi. Și financiar, na, basic, adică poate unii dintre ei trăiesc cu minimul pe economie, ceea ce nu vreau să înțeleagă și nu-i nimic rău să faci asta, dar cumva ce vreau să evidențiez aici, că banii pe care îi faci sau viața sau mașina sau, nu știu, excursiile, nu sunt direct proporționale cu nivelul de fericire pe care l-ai. Cum ziceam și adineaur, adică poți să fii mai fericit cu 2000 de lei pe lună decât e altul cu 200.000 de euro pe lună și sunt foarte multe cazuri, nu știu, toată lumea are acces la ele, nu știu, artiști care se sinucid sau, știi, că cumva nu banii aduc fericirea sau nu. Sunt ultimul lucru, sunt importanți până la un punct, e bine să n-ai grija facturilor de mâine. Corect. E bine să n-ai grija mâncării, luminii, acoperișului de deasupra capului. Exact. Că-ți cumperi casa cash, că o cumperi în rate, e important să ți-o permiți exact. Confortabil. Dar de acolo în sus sunt aspirațiile tale. Vezi, eu mofturi, nu știu dacă neapărat mofturi. Challenge-uri personale, exact, da. Standarde personale. Exact. Care e standardul tău? De aici pornim. Corect. Pentru omul care ne ascultă, care e standardul tău? Ce lucruri dorești să ai în viață? Pentru că banii schimbăm pe lucruri. Eu nu sunt genul de om care cred că banii trebuie să stea într-un cont exact, sau pe hârtie. Nu, banii schimbăm skillurile și timpul și energia le schimbăm pe bani. Da. Nu că banii sunt ceva șmecherie, dar după aia banii putem să-i schimbăm în altceva. În altceva, exact. În lucrurile care ne plac. Exact. Deci, practic, dăm ceva ce nu ne place, timpul, energia, eforturile, momentele grele, pe ceva ce după aia ne place. Exact. Siguranța viitorului, lucruri, excursii și așa mai departe. Corect. Primul pas, ce-ți place? Asta ar trebui cei care ne ascultă să și tragă. Și unde, cum îți vezi viața? Da, și cum pe vrei să fie viața ta? Corect. Și după aia următorul pas, ce skill-uri ai nevoie ca să ajungi acolo? Ca să ajungi acolo. Corect. Spune-mi niște cărți pe care oamenii ar trebui să le studieze ca să-și dezvolte niște skill-uri. Uai, sunt foarte multe cărți. Îmi plac foarte mult cărțile lui Tim Ferriss. Tools of Titans, Tribe of Mentors sunt cărți pe care le-am citit, recitit, subliniat, resubliniat și așa mai departe. Mi se par foarte bune pentru că e tot pe principiul cărții mele, mă inspir, bineînțeles, din cărțile lui, pot să înveți de la el, de la oamenii care au scris acolo foarte multe obiceiuri. Îmi plac biografiile foarte mult, am citit cartea lui Steve Jobs, Elon Musk, Richard Branson, David Goggins, adică mi se pare fascinant să poți să vezi viața din spatele unor oameni care într-adevăr au făcut performanța la cel mai înalt nivel, să vezi că procesul, exact ceea ce am povestit noi până acum, procesul lor, sub o formă sau alta, e similar cu al tău. Cărțile lui Kiyosaki au fost primele cărți, printre primele cărți pe care le-am citit, nu știu, Tată bogat, tată sărac. Dar ce interesant, știi? E Kiyosaki, un tip așa de nesuferit pentru mine. Și interesant... Te referi la interviul cu George Bubnici? Nu, el din totdeauna mi-era un tip nesuferit. Okay. Era un tip pe care nu-l găseam true, nu-l găseam practic acel tată bogat și tată sărac despre care scrie, s-a dovedit după că nu existau. Exact. Cu toate astea, el a putut să inspire așa de mulți foarte oameni. Mulți. Și are o chestie. Eu am tendința să tai în carne vie. Ok.
mai ales că acum îi moda asta să fii ce nu ești, de fapt. Da. Să vorbești despre bani, despre femei, despre droguri, despre combinații, despre mafie, totul e trap, totul e flexing, I'm flexing. Și nu există acel true, nu există acea carne, nu există acel sânge. Nu, știi cum e? Uite, Loran, să știi că e foarte apreciat și, apropo, a scris și el în primul volum din carte și a ajutat și ce mi-a plăcut foarte mult la el e că mulți antreprenori care au scris în carte au povestit de cât de mulți i-a ajutat Loran, știi? Povestea lui... procesul prin care a trecut el și cumva lecțiile și know-how-ul pe care ți-l oferă. Uite, de exemplu, spunea Dan Pastiu de la Double Donor, povestea în cartea lui cât de mult l-a ajutat ca să-și crească afacerea de la câteva milioane de euro, nu știu, în momentul de față e la 20 și ceva milioane, 20 de milioane de euro cifre de afaceri. Wow. Știi? Și povestea de procesul prin care a trecut cu Loran să dezvolte și așa mai departe și cumva aplicabilitatea pe care o lua din cursurile sale și nu știu, o implementa în afacerile lui. Cumva, cred că tot la partea asta de trainer, partea asta de speaker motivațional și așa mai departe, cred că aici oamenii au cumva o confuzie, pentru că într-adevăr sunt foarte, foarte mulți oameni. Chiar am văzut și eu pe TikTok în zilele trecute, mă rog, povestea de cineva cum să, o idee de business, că să faci taxi la țară, îi recomanda unui puș de 18 ani că deschideți un taxi la țară, că crede-mă că știu eu, că am auzit-o că funcționează. Da, uite, cumva tipul ăsta de a oferi sfaturi gratuite, cum le numesc eu, fără, adică să dai așa o idee. Loran, deși nu l-am studiat foarte mult, pare că e omul care oferă sfaturi, nu neapărat cu experiența lui, dar foarte documentate. Pare că e un geek al managementului și a dezvoltării unei afaceri, așa mi-l imaginez eu pe el. Pare că e omul care... Adică știi afaceristul ăla care poate îmbrăca prost, îi dă noroi, știi, ăla-i fermier, el și dă căcat, îi și dă noroi, și dă de toate. Și vine Loran și învârte, reglează butoanele potrivite și step up the game. Vezi, asta e, și asta mi se pare mie mișto, că e loc în, cumva în piață pentru toată lumea și uite, piața de consultanță, într-adevăr sunt foarte mulți oameni care chiar n-au nicio treabă, adică pe lângă faptul că n-au nici studii în spate, n-au nici, nu știu, toată lumea face coaching, deși au o acreditare. Băi, deci eu mor la cuvântul ăsta, la coaching. Da. Eu mor și știi de ce mor? Că sunt foarte mulți din generația noastră, sunt foarte mulți pe care noi îi știm prin cineva sau îi știm direct sau... Și sunt mari coach. Da. Și întrebarea... Eu am rămas puțin în treaba aia, că trebuie să vii cu niște cicatrici să stai cu noi la masă. Trebuie să vii cu niște topoare în cap ca să stai cu noi la masă. Trebuie să fi venit cu niște suferințe grave ca să stai cu noi la masă. Uite, exemplul acestui Lorand mă face să cred că el n-a luat topoarele, el a fost omul intelectual care a stat și a ghicuit antreprenoriatul și vine la omul care nu poate, nu mai are timpul să ghicuiască, că el deja biciuiește cai de mult, da. Cai lui merg cu prea mare viteză, turma lui deja înaintează prea tare, el nu poate să se întoarcă înapoi. Să, știi? Adică tobele lui în război, n-are, nu mai poate să stea să învețe la vioară. Tobele lui sunt în război acolo, în linia întâi și bat puternic. Și el vine și reglează și iarăși un om care... Ce scuză să ai? Deci când îl vezi pe acest Loran care s-a dezvoltat în modul în care s-a dezvoltat, nefiind de fel modelul meu de consultant sau de antreprenor, nu poate să nu-mi placă de el și nu poate să nu-i găsesc un rol real și nu pot să zic, frate, felicitări. Este loc, este nevoie, este pozitiv. Păi vezi, asta e cumva frumusețea, mai ales în zona asta de business. Na. Chiar dacă, uite, ziceam adineaori de oamenii care, mă rog, se intitulează coach și așa mai departe,
Da, nu știu dacă suntem neapărat noi în poziția în care să zicem dacă ei trebuie să facă asta sau nu. Fiecare poate să încerce, știi? Și până la urmă piața oricum îi selectează, știi? Dar uite, sunt oameni care fac performanță din treaba asta, care au deja mii, zeci de mii de oameni care au cursurile lor, au digerat informația lor, au aplicat în afacere și le-au adus sub o formă sau alta creștere. Un plus. Știi? Interesant, interesant. Uite, trag concluzia asta că nu există scuză. Corect. Trag concluzia că nu există oportunități. Nu, există foarte multe oportunități. Nu există scuză, există bani, există oameni, puține lucruri să ne oprească să mergem înainte. Da. Adică singurul lucru care ne oprește, cum să zic, sunt eu în momentul ăsta a vieții mele, e frâna mea personală. Adică am sprintat în relație cu targetele mele în viață și deja mă văd cam pe acolo. Uh-huh. Și deja mai trag un pic de frână, e bine să mai iau, să mai încetinesc un pic lucrurile ca după aia iar să vin fresh și în forță. Știi, ca și un campion care stă pe banca de rezervă o vreme și după aia zice, mă pregătesc pentru ultimul meci. Eu acum iau o pauză, o trag mai încet și la un moment dat o să hotră, zic, mă pregătesc pentru ultimul meu meci. Dar asta îmi place la ceea ce noi avem în momentul de față. Avem ușor acces la informație. Înainte de a plăti pentru cursuri, pentru că și domnul ăsta Loran, că ne-am poate l-am pus într-o lumină, cei care nu-l cunosc o să-l ia ca și ceva negativ. Nu, eu am spus ceva pozitiv. Nu trebuie să-mi placă mie de el ca omul să fiu un om valoros. Lui nu trebuie să-i placă de mine ca eu să fiu un om valoros. Îți dă-și ceva gratis. Și dacă atât ai tu, că eu așa l-am descoperit pe el prin promotion-urile astea care mi-apăreau pe Facebook, vino gratis la Oradea să înveți ceva. Bă, înainte ca omul să-ți ceară orice bani, îți dă ceva gratis. Corect. Dacă tu n-ai bani, poți să iei ce-i gratis. Și sunt informații foarte... Uite, de exemplu, unul primele cursuri la care am participat au fost cursurile lui Laurent, Andy, nu mai știu la cine am mers, dar au fost niște cursuri pe, la vremea respectivă care mi-au cumva zdruncinat toată realitatea în care trăisem eu până atunci, știi? Și chiar niște informații foarte valoroase care, într-adevăr, m-au ajutat și la vremea respectivă să le aplic în afacerile în care eram implicat. Și informații gratuite. A, că nu-mi permiteam eu să plătesc mai departe cursurile lor plătite, era altă treabă. Era ok, ăla era nivelul la care tu îți permiteai oricum, în moment. Oricum, informațiile gratuite chiar erau de mare folos pentru mine. La era o bază respectiv. Și după aia puteai tu să începi studiul personal. Exact. Deci ești optimist la antreprenoriatul din România în momentul de față? Da, foarte optimist. Ești optimist și la giganții care stau în spate și pe care se va clădi viitoarea generație de antreprenori? Mă, cred că aici sunt și mai optimist. Adică chiar, într-adevăr, cred că avem, nu cred, sunt convins că avem toate resursele necesare să reușim. Tot ce trebuie, cum ai spus și tu, dacă ești omul soluție sau să definești dacă ești omul soluție sau dacă ești omul problemă. Ce mi-ar plăcea, uite, am putut să investez mai mult într-un băiat care mi-a și devenit prieten. Eu nu prea mă împrietenesc cu oameni, sunt un om mai introvertit, sunt un om mai retras. Am putut să mă împrietenez mai mult cu un tânăr și poate să stea pe lângă mine și să intre în contact cu oameni, să stea cu mine la masă, să zic. Că vorbim mult despre acest networking. Practic, oportunitățile pe care tu le-ai avut s-au datorat în mare parte networking-ului. Corect. S-au conectat oamenii potriviți. Oamenii potriviți dezvoltă idei bune și ideile bune alături de oamenii potriviți aduc rezultate. Exact. Și omul ăsta, cum am conectat cu el, a oferit mereu o mână de ajutor. A fost, ai nevoie, vin să te ajut. Cum ar fi tu ăsta care toată ziua freci Instagram-ul sus-jos, dai swipe la este Tinder, aplicație de asta, swipe-uri la fetele, dai swipe-uri la fete, dai pe TikTok-uri, te filmezi și tu pe TikTok. Cum ar fi primul pas să mergi la unul din oamenii ăștia din... Poate că e greu chiar la ăștia, că ei săraci nu mai știu de viața lor. Dar să mergi la oamenii mai apropiați de tine, la oamenii mai accesibili ție și să spui, uite, eu fac tot ce ai tu nevoie. Dacă trebuie și mături prin birou ăsta, că mai ascult să văd cu urechea când vorbești, cum vorbești cu un om, ce îi zici la ăla, de unde, cât de frumos ar fi asta. Și asta să se integreze în școală.
Bă, ce școală specială? Voluntariat. Internship, cum le zice americanii. Că noi dacă zici voluntariat, l-ai omorât. L-ai terminat, da. Internship. Mergi și în America plătești. Pentru că tu consumi resursele unui om important. Corect. Este internship-ul care e gratis și este internship-ul care, dacă e premium, e high-end. Și pe bună dreptate. Păi da, tu consumi timpul unui om care, a cărui timp chiar contează. Da. Omul ăla de care ziceam noi că până se înșiretează și se îndreaptă înapoi și pune geaca pe el, a produs toată viața, tot ce am produs toată viața, toți oamenii pe care noi știm. Chiar sunt oameni de... Da. Și atunci normal că tu și numai să mături la ăla în birou când ăla vorbește la telefon, e mare șmecherie. Da. Și atunci să încheiem așa, să tragem o concluzie de sfaturi practice. Dacă ești omul soluție, dacă simți că lucrurile nu se leagă pentru tine, dacă simți că nu știi de unde să începi, mergi și fă acest voluntariat / internship / dai timp și energie ca să stai pe lângă cine trebuie. Să ajungi să stai la masă cu cineva, oferi ceea ce tu ai. Corect. Și eu când am fost copil, mergeam la Yoji. Eu și aveam mult stup de albine și era un om la care era așa descurcăreț. Mergeam la Yoji, învățam un alta de la Yoji. Dar ce a dezvoltat asta în mine? Eu n-am devenit antreprenor. Dar alt prieten de-a meu, Marian, a stat el pe lângă mine când eu am avut albine ca și copil. Pentru că eu am avut mereu ideea asta că pot transforma un hobby într-un business. Și eu am plecat de la, țară, m-am dezvoltat la oraș, mi-am mers pe drumul meu și n-am mai putut să mă întorc. Dar prietenul ăsta, Marian, care a venit și a stat într-o toamnă cu mine să pregătesc stupii, adică eu eram zero antreprenor, eu eram zero business, eu aveam 4 stupi de albine, mire pentru mine. El acum are sute de stupi. Tare. El acum trăiește din treaba asta, el acum atrage fonduri europene. Și ne-am întâlnit acum câțiva ani, când eu aveam prima mea sală de sport, la mall, el era acolo la un eveniment și mi-a strâns mâna și mi-a zis, la, ții tu minte, când eu am venit atunci toamna, în septembrie, la tine și am pregătit noi stupii de iarnă? Și zic, da, țin minte. No, eu acum am atâtea sute de stupi. Nu știi niciodată, adică să stai pe lângă cineva când timpul tău nu valorează, deci dacă timpul tău maxim are valoare să frești telefonul în sus și în jos, cel mai maxim lucru e să mergi să dai din timpul tău. Și ăsta e cel mai bun pas pe care poți să-l faci. Corect. Să iei informațiile gratuite, asta e pentru omul care n-are niciun leu. Să iei informațiile gratuite, să dai din timpul și energia ta și după aia să începi să materializezi oportunitatea asta. Pentru că, practic, ăsta e modelul pe care eu l-am regăsit la tine. Ai încercat ce ai încercat cu nivelul tău din momentul ăla, cu oportunitățile din momentul ăla, cu resursele din momentul ăla, ai dat kicks. Următorul pas pe care ai mers, ai zis, ce mai îmi rămâne? Nu mai am bani? Pare că nu știu destul? Mă duc la cei care știu? Mă duc cu timpul, mă duc cu energia? Exact. Și fac lucrurile să prindă formă. Și uite, azi lucrurile prind o formă de necrezut. Adică, sincer, eu am zis că ești faimos cu cartea ta și tu ai zis că asta e mai mult sau mai puțin. Eu n-am auzit de altă carte de antreprenoriat. Noi nu ne cunoaștem, noi nu suntem prieteni. Deci noi nu suntem în același cer de prieteni, noi ne cunoaștem că suntem în același oraș. Eu n-am auzit de altă carte de antreprenoriat în limba română mai mult decât am auzit de cartea ta. Da, mă bucur. Deci, la nivelul dacă ești sau nu faimos, între oamenii care au treabă cu treaba asta, posibil că ești destul de faimos. Adică munca ta a ajuns suficient de mult că ești din Oradea, că nu ești, pentru că noi nu ne cunoaștem de altundeva, eu te știu pe tine doar pentru munca ta. Și atunci, înseamnă că tu, fără să ai resurse, fără să ai cunoștințele optime, doar prin dăruire, energie, ai dat ce ai avut. Am timp și am energie. Mă pun la dispoziție. Și atunci, concluzia e că nu există scuze. Exact. Și 2020 e un an în care se resetează lucrurile. Da. Unii giganți au căzut, tocmai că au fost așa giganți, se naște oportunitatea oamenilor care au cheltuieli mici, care au angajat puțini și care au multă dăruire. Unii au avut prea mulți angajați, i-au prins momentul ăsta într-o dezvoltare prea mare. Se resetează piața. Ce o să faci în 2021?
o să exploatezi această resetare sau o să-mi spui că dacă ai fi cumpărat Bitcoin acum 10 ani, erai bogat? Iară, altă discuție, da. Da, altă discuție. Ce o să faci în 2021? Pentru că eu sunt om care trebuie să punem lucrurile pe hârtie. Exact. Nu putem să vorbim foarte mult, că timpul e scump. Corect. Ce faci în 2021? Asta contează. Cei care au stat până la final cu noi astăzi, pentru că îmi doresc să mai avem câteva episoade împreună. Cu drag. Și acum că am tras așa niște linii generale, chiar să intrăm în niște subiecte, chiar să povestim despre niște oameni, chiar să povestim despre o temă clară. Dar înainte de a intra în apele adânci, am vrut să stăm un pic pe lângă mal. Uh-huh. Și ce vreau eu, vreau să pun câteva întrebări, pentru că există tot timpul un așa un fel de easter egg pe care îl lansez la final ca să-mi dau seama cine a stat până la final. Okay. Și cine a stat până la finalul acestui podcast care a depășit o oră, să-mi spună ce vei face tu în 2021? În ce domeniu care se resetează în 2021 ești gata să intri? Eu cunosc oameni care în 2021 au avut 30-40 de apartamente pe Airbnb și acum au zero. Poți să lupți cu ei. Până acum ziceai că nu poți să lupți, că ei aveau toată piața. Nu mai era nimic de închiriat în Cluj, nu mai era nimic de închiriat în Oradea. Trebuia să construiască blocuri noi ca să se cumpere și ca să se închirieze. S-a resetat piața. Exact. Ce cunoștințe, ce timp, ce energie vei folosi în 2021 în această resetare de piață? Ce idei? De unde va veni creativitatea? Spre ce oameni te vei duce tu cu timpul și energia ta ca să te faci remarcat? La ce masă intenționezi să ajungi să stai în 2021? Cu ce oameni? Pentru că toată lumea e ocupată. Noi doi, ca să ne sincronizăm, a fost o luptă. A fost nevoie de... Da, pentru că toată lumea e ocupată. Corect. Oamenii cu care tu vorbești, ai ratat o întâlnire cu ei, te programează peste 6 luni, peste 3 luni. Alții care ratează o întâlnire cu tine, te programează, îi programezi peste 3 luni, peste 1 lună, peste 2 săptămâni. Și la fel și în cazul meu. Timpul, toate lucrurile sunt limitate. Acum e o oportunitate. 2021, eu sunt optimist, este o oportunitate. Așa este. Bătrânii au un handicap acum, intră digitalizarea. Tinerii au un avantaj. Avem afacerile alea, vindea fier. Bun. Adu lucrurile la resetarea asta din 2021, adu-le în varianta nouă, în varianta 2021, într-o variantă creativă, digitalizată, eficientă, COVID-proof. Eu mi-am resetat portofoliul meu de investiții ca să fie COVID-proof. Uh-huh. A fost o resetare a pieței, lucrurile au căzut. Care e Phoenix-ul pe care tu vrei să-l ridici din situația asta? Bună întrebare. Și în nota asta optimistă vreau să încheiem. Oportunitățile sunt pe masă, cărțile sunt aruncate. Ce vei face în 2021? Cum vei transforma asta în anul tău? Și anul tău poate să fie și că ajungi în contact cu cineva. Clar. Anul tău poate să fie și că începi să citești ceva. Anul tău... Eu în pandemie am putut să mă odihnesc. Am luat oportunitatea asta să mă resetez, să stau într-o introspecție, să stau cu mine. Noi de când am vorbit ultima dată, deja lucrez la partea a doua. Ai putut din nou să stai, poate oamenii cu care vorbeai, unii erau mai ocupați, alții erau mai odihniți, mai relaxați, mai liniștiți. Totul se rezumă la ce faci. Exact. Noi astăzi am vorbit mult, pentru că am făcut mult până acum. Acum, cei care ne ascultă, poate n-au făcut la fel de mult. Ce planuri au ei? Și vreau să deschid așa oportunitatea. Toți oamenii care au ceva bun, să-mi scrie pe Instagram. Poate au idei tari care mă depășesc. Poate au idei tari care au nevoie de expunere. Orice lucru bun eu sunt gata să-l pun pe masă. Resursele mele, publicul, oamenii, networking-ul. Deschid piața la oricine. Scrieți-i la Vlad. Eu sunt convins că dacă îi scrieți ceva inteligent, ceva bun, ceva sănătos, ești gata să pui umărul, ești gata să pui conexiunile. M-aș bucura mult să pot să contribui și eu, clar. Așa că hai să facem 2021, acest an a resetării, acest an a reechilibrării de putere, acest an a unor giganți care nu mai puteau fi dați jos. Tinerii, oamenii deschiși, oamenii noi, oamenii cu tehnologia, poate să vină din urmă. Uitați-l pe Elon Musk, care a doborât toată industria auto. Compania lui valorează mai mult decât Volkswagen, Audi, Porsche, Bugatti, Lamborghini, Mercedes.
toate la un loc. A doborât tot, tot, tot. De ce? A doborât giganții ăștia care păreau că nu sunt de doborât. Da. A venit cu ceva nou, cu ceva fresh. El, deși credem că el a fost mare bogătaș, el a venit cu un capital infim. Exact. Și cu creativitate maximă. Anul 2021 e anul în care tu poți să vii cu creativitate, nu mai ai nevoie de bani, nu mai există bariere. Mai scuze, da. Bun gând. Mi-a făcut mare plăcere. Și mie. Mă bucur de fiecare dată când mă întâlnesc cu tine și mă bucur de fiecare dată când mă întâlnesc cu tine pentru că ești mereu mai bine. Ești mereu mai zâmbitor. Chiar, uite, bun gând de final, într-adevăr. Ești mereu mai... Ești cu un pas în față, ești cu capul... Privirea sus, stand up straight with your shoulder back. Exact, da. Și îmi place asta, îmi plac oamenii care o duc din ce în ce mai bine. Îmi doresc în jurul meu să am oameni care au din ce în ce mai mult succes, pentru că îmi doresc să trăiesc între oameni de succes. Exact. Mergem în Monaco să ne uităm ce bogați se. Și avem boală și invidie pe unul, doi din jurul nostru care se ridică și se descurcă mai bine. Eu îmi doresc, și gândiți-vă la asta, cel mai bine să fii cel mai sărac din cercul tău de prieteni. Da. Cel mai handicapat din toate punctele de vedere în cercul tău de prieteni, pentru că înseamnă că media cercului tău de prieteni te va ridica. E, clar. Așa că vreau să te felicit pentru progresul pe care îl faci continuu, pentru că ai fost dedicat unui proiect de jurnalism, de literatură, da, pe care l-ai putut dezvolta, care nu știi niciodată, va deveni o companie în sine. Limita e cerul. Cred că ăsta e cel mai bun gând pe care pot să-l am privitor la asta. Chiar cu siguranță lucrurile avansează și uite, legat de ce ai zis tu mai devreme, cu prieteni și în jurul tău și așa mai departe, având oameni atât de mișto în jurul meu, lucrurile, adică importanța e oameni care să nu te limiteze, știi? Și acum, într-adevăr, uite, chiar am povestit cu cineva legat de subiectul ăsta. Se poate ca eșecuri de succes într-adevăr să devină un brand, o companie, este în momentul de față o firmă, dar s-ar putea să, adică limita e cer, cred că asta e cel mai bun gând de final. Dragilor, vă mulțumesc că ați stat cu noi până la final. Mulțumim. Ați făcut deja un prim pas, ați stat și ați ascultat niște informații bune și dacă voi sunteți cei care puteți să ne învățați pe noi ceva, scrieți-ne mail, scrieți-ne pe Instagram, orice lucru bun, suntem deschiși să-l citim, să-l analizăm, să-l trecem la test, să-l punem la test. Corect. Și dacă va trece testul, să fim parte, să punem umărul și să ridicăm un lucru bun. Pentru că cel puțin eu unul vreau să pun toate resursele mele să se dezvolte lucrurile în jurul meu, exact, să văd lucrurile că merg mai bine și să dezvoltăm, să fim noi o țară ca afară. Ca să fim o țară ca afară, hai să punem umărul. Exact. Scrie-ne lucruri bune, arată-ne că te-ai gândit de două ori la fiecare idee pe care ai scris-o și dacă tu ești omul, o să-ți răspundem și nu doar o să-ți răspundem, o să punem umărul la treabă. Mulțumesc încă o dată că a stat până la final. Mulțumim. Mă uit și am un watching time incredibil. Oamenii se uită în medie peste 30 de minute și nici nu vreau să mă gândesc la cât dau click și ies imediat după. Uh-huh. Așa că sunt foarte mulți oameni care stau până la final. Oamenii spun, nu pot să stau o oră la mine la școală să fiu atent. Dar pot stau aici o oră, două, trei, oricât ține, pentru că e ceva bun și mă bucur și vreau să dezvolt această platformă. În 2021, ăsta e planul meu. Mișto. Să dezvolt această platformă și pe viitor să fie o platformă și să fie o audiență pentru oameni de la care eu am ce învăța. De ei n-au un public. Uh-huh. Ei prea tari în ce fac ei ca să se și promoveze pe cât de tari sunt. Uh-huh. Și vreau să fac o platformă. Eșecuri de succes a fost o platformă. Giganți pe care nimeni nu i-a întâlnit, nimeni nu știa de ei, poveștile, foloseam produsele lor și nici nu știam că sunt români de ai noștri. Uite, au avut șansa și e extraordinar. Sunt complet entuziasmat. Vă mulțumesc și mulțumim. Ne vedem data viitoare. Doamne ajută!